Good evening, everybody. Bună seara tuturor! It's a great honor to stand here before you as a sales master for Atomy today and to share this honor with all of you. Este o mare onoare să fiu astăzi în calitate de sales master aici pe scenă și să împărtășesc acest moment împreună cu dumneavoastră. There's a quote that has guided me for years and it feels more relevant than ever today. Este un citat care m-a ghidat de-a lungul anilor și care astăzi îl simt mai mult decât oricând. It's from Nikos Kazantzakis and it says, Este din Nikos Kazantzakis și aici fac o mică paranteză. Nikos Kazantzakis este unul din cei mai mari scriitori ai Greciei contemporane, un fel de Eminescu al nostru, și este autorul romanului Zorba Grecul. Acesta spune: The most sacred form of theory is action. Forma finală, cea mai sacră a teoriei, este acțiunea. Think about that for a second. Gândiți-vă puțin la acest lucru. We all read, we study, we attend trainings, we fill forms, we fill notebook with goals and strategies. Noi toți citim, studiem, participăm la traininguri, ne umplem agendele cu strategii și obiective, dar nimic nu contează până când nu trecem la acțiune. But none of it matters until we take action. Nimic nu contează până când nu trecem la acțiune, așa cum am spus. Until we pick up the phone, Până când nu luăm telefonul, show the product, prezentăm produsul, invite the prospect, contactăm un eventual partener or support our team, a teammate. sau sprijinim un membru al echipei. That's when theory becomes real. Doar atunci teoria devine realitate. That's when we stop thinking success and start living success. Atunci se întâmplă când ne oprim să ne gândim la succes și începem să-l trăim. Now the journey to Sales Master was not smooth. Călătoria spre Sales Master nu a fost ușoară. There was days when motivation was very low. Au fost zile când motivația a fost foarte scăzută. Days when results didn't match the effort. Au fost zile când motivația nu a fost pe măsura eforturilor. And let's be honest, there were also days when I questioned if it was worth it. Și hai să fim serioși, au fost zile când chiar mi-am pus întrebarea dacă acest drum merită. But every single time I came back to one thing, and that was action. Dar de fiecare dată am revenit la un lucru și acesta a fost acțiunea. I didn't wait for the perfect moment. I didn't wait for the perfect mindset. I didn't wait for the perfect plan. Nu am așteptat momentul potrivit, nu am așteptat planul potrivit, nu am așteptat setarea mentală potrivită. I just took the next step and then the next step and the next step. Am trecut doar la pasul următor, apoi la următorul și tot așa. But let's also be clear, I didn't do this alone. Dar hai să fim foarte clari, acest lucru nu l-am reușit singur. To my team, the team from Greece Echipei and mele Romania. din Grecia și România, You are the reason I'm here. voi sunteți motivul pentru care eu sunt aici. Your trust, your energy, your dedication and your belief have been my fuel. Încrederea dumneavoastră, energia, dedicarea și credința dumneavoastră au fost combustibilul meu. We didn't just work together, we also grew together. Noi nu doar că am muncit împreună, noi am crescut împreună. You inspired me to stay accountable. Voi m-ați inspirat să fiu responsabil. You reminded me that leadership is not about titles, it's about serving. Voi mi-ați amintit că leadership-ul nu este neapărat legat de titluri, ci este despre serviciu. Thank you for letting me serve you. Vă mulțumesc că mi-ați permis să vă servesc. And to everyone listening, especially those still climbing, still doubting, I want to leave you with this today. Și pentru toți cei care ascultă, vreau să vă las, și care încă sunteți în ascensiune și aveți îndoieli, vreau să vă las cu acest lucru. Don't wait for clarity to take action. Nu așteptați ca claritatea să se întâmple. Take action and clarity will follow. Luați acțiune și claritatea va veni. Don't wait to be perfect. Be present. Nu așteptați să fiți perfect, fiți prezenți. Be consistent.
Fiți in motion. consecvenți, fiți în mișcare. Because in the end, like Kazantzakis said, Pentru că în final, așa cum spune Kazantzakis, the highest, the most sacred form of theory is action. forma finală și cea mai sacră a teoriei este acțiunea. Thank you. From the bottom of my heart, let's keep climbing together. Vă mulțumesc din adâncul inimii. Haideți să urcăm cu toții împreună.